Bună dimineața, bine ați revenit. Începem această nouă zi cu o expunere legată de principiile de bază ale filozofiei politice și din care domnul Rabinovici va încerca să ne ofere mai apoi elementele de bază ale iudaismului, ale civilizației iudaice de astăzi. Așadar, îi dăm cuvântul. Merci beaucoup. Merci de votre présence et encore une fois, et sans fin, merci de cette invitation d'être présent parmi vous et dans ce moment chaleureux, très chaleureux. Deci mulțumesc pentru această invitație și pentru aceste momente foarte calde. À la différence de mes amis et collègues des jours précédents, spre deosebire de colegii mei din zilele precedente, mon champ de réflexion et de discipline sfera mea de abordare a disciplinei, comme eux, c'est de la philosophie. Ca și ei, suntem în zona filozofiei. Mais le mien, c'est celui de la philosophie politique. Dar câmpul meu este cel al filozofiei politice. Et c'est depuis cette maison de savoir, de la această casă a cunoașterii, depuis le seuil de cette maison de savoir, de la acest prag al cunoașterii, que je balbutie ma réflexion. Eu îmi voi bâlbâi reflexia. La philosophie politique a trois questions fondamentales. Filozofia politică are trei întrebări fundamentale. Qu'est-ce qu'une vie bonne? Ce este o viață bună? Qu'est-ce qu'une société bonne? Ce este o societate bună? Et qu'est-ce qu'un bon agir en commun? Și ce înseamnă a acționa bine în comun? Or, à l'expérience du XXe siècle, pornind de la experiența secolului al XX-lea, de ces drames, de ces épouvantes, de la dramele și spaimele sale, des totalitarismes, de la totalitarismul communiste, nazi, fasciste, cel comunism ori nazist, fascist, les questions de la philosophie politique, problemele filozofiei politice, tout en étant pertinentes toujours, rămânând pertinente, elles ont été fracassées. Ele vor fi sfărâmate, Elles ont été fracassées parce qu'une dimension supplémentaire a été ajoutée à la réflexion de la philosophie politique. Și asta pentru că o nouă dimensiune s-a adăugat filozofiei politice. C'est que, en même temps que le monde occidental a marché via les Lumières vers des émancipations, deși lumea occidentală a mers pe calea iluminismului către emancipare, il s'est mis en état de carence éthique. Ea s-a așezat în poziție de carență etică. Comme on dit, la carence alimentaire ou la carence affective. Așa cum spunem, carența alimentară sau carența afectivă. Notre monde vit en carence éthique. Lumea de astăzi trăiește într-o carență etică. Une question, un débat qui n'a pas eu lieu, mais qui a eu lieu par œuvre interposée. O dezbatere care n-a avut de fapt loc, ci doar prin intermediul operelor scrise. Ce débat était entre le philosophe Léo Strauss et le philosophe Lévinas. Dezbatere care a avut loc între Leo Strauss și Emanuel Levinas. Léo Strauss disait, Leo Strauss spunea, la philosophie première, filozofia dintâi, première à la fois dans l'origine mais dans la priorité, în filozofie dar și în prioritate, c'est la philosophie politique. Este filozofia politică. Et Lévinas disait c'est l'éthique. Levinas, în schimb, spunea că este etica. En fait, comme a pu le pointer Hannah Arendt, la philosophe Hannah Arendt, așa cum a punctat Hannah Arendt, les deux sont liés.
Cele două sunt strâns legate. Les deux ne sont pas pensables l'une sans l'autre, en fait. Ele nu pot fi gândite una fără alta. La philosophie politique, Filozofia politică elle nous est ordinairement venue a ajuns la noi dans l'héritage d'Athènes, prin moștenirea Atenei, avec Aristote en particulier. începând cu Aristotel. Avant Aristote, il y avait d'autres, Platon, etc. Enfin, bon, mais c'est Aristote qui a donné vraiment le grand cadre de la pensée à la philosophie politique. Cu siguranță că și înainte de Aristotel au existat și alții, dar cel care a oferit cadrul complet este Aristotel. Je voudrais rappeler que Aristote a défini l'homme Aș vrea să vă reamintesc că Aristotel a definit omul comme un animal parlant. ca pe un animal vorbitor, Parlant, pas phonant. vorbind, nu emițând sunete. Parler pour construire et échanger, A vorbi pentru a construi și a crea un schimb sur l'utile et l'inutile, asupra utilului și inutilului, sur le juste et sur l'injuste. asupra ce este drept și ce este nedrept. Les animaux peuvent exprimer des sensations, Animalele pot exprima senzații, ils peuvent produire des signes pot produce semne d'alerte, par De exemple, alerte. ou de séduction, sau de seducție, mais ils ne peuvent pas échanger dar nu pot schimba le juste et l'injuste. ce este drept și ce este nedrept. L'homme est aussi un animal politique. Omul este în egală măsură un animal politic. J'insiste, Insist asupra. un animal politique, pas un animal social. Un animal politic și nu un animal social. Les abeilles, les fourmis Albinele sau furnicile sont des animaux sociaux. sunt animale sociale. Je ne fais que citer Aristote. Îl citez aici pe Aristotel Mais nous l'avons tous vu. și am văzut-o cu toții. Animal politique, Animal politic ça rejoint bien trimite la définition aussi de l'animal parlant. la definiția animalului vorbitor. Et vous voyez bien Și vedeți que c'est à partir de ces deux définitions déjà de că l'homme pornind de la aceste două definiții referitoare la om, que se justifient les trois questions fondamentales de la philosophie politique că se justifică cele trei întrebări ale filozofiei politice, que j'ai énoncées tout à l'heure. pe care le-am enunțat adineauri. La philosophie politique de ce point de vue, alors j'ajoute, Adaug Aristote fait un petit complément că à la définition de l'homme, Aristotel face o adăugire definiției omului, dont les clowneries de Armand et de moi permanent témoignent. despre care dăm mărturie împreună, C'est que l'homme a une particularité că omul are o particularitate d'être un animal riant. de a fi un animal care râde. Voilà. Ce n'est pas c'est une possibilité de l'homme, c'est une particularité de l'homme, Aceasta este o particularitate a omului, mais ce n'est pas une définition de l'homme. dar nu este, propriu-zis, o definiție. La philosophie politique est donc différente de la métaphysique. Filozofia politică e diferită de metafizică, Elle est au plus près du vécu este humain. mai apropiată de viața concretă. Et même, j'aurais tendance à dire, Și chiar am tendința să spun elle est potentiellement clinique, că ea e potențial clinică, au sens où elle est aussi au chevet de l'humain. în sensul în care se află la căpătâiul omului. La philosophie politique s'est construite en Occident, Filozofia politică s-a construit în Occident, pour son meilleur ou pour son pire, pentru părțile sale bune și cele rele, dans une tension într-o tensiune entre Athènes între Atena et Jérusalem. și Ierusalim. Deux grands penseurs de l'Occident Doi mari gânditori ai en Occidentului témoignent, dau mărturie, parmi d'autres, mais ceux-là, je vais les nommer au moins en printre majesté. aceștia sunt mult mai mulți, En dar majesté. doi sunt în situație absolută. Da? Spinoza
Spinoza și Thomas Hobbes. Hobbes. Tous deux, Amândoi, leur pensée gândirea lor circula circula dans le champ biblique. în sfera biblică, în câmpul biblic. Et l'un et l'autre, Și unul și altul, avec un penchant pour l'un plus vers l'éthique et pour l'autre plus vers la politique, și unul și altul, unul cu aplicare spre etică, iar celălalt etiche, politique, și celălalt politică, ont poursuivi une réflexion au urmat o reflexie justement sur la liaison entre éthique et politique. tocmai între legătura între etică și politică. Deuxième point d'où je parle, Cel de-al doilea punct de la care plec celui de l'apport freudien, este aportul freudian, le déplacement anthropologique deplasarea antropologică qu'a opéré pe care a operat-o, les découvertes, qu'ont opéré les découvertes freudiennes. deci pe care le-au operat descoperirile freudiene. L'homme Omul est un sujet este un subiect divisé divizat entre le su et le non-su de lui-même, între le su, le connu ou l'inconnu de lui-même. între cunoașterea și necunoașterea lui. On pourrait dire qu'un individu Am putea spune că un individ est un individu. este un individ. Les pulsions, Pulsiunile pulsions de vie de et viață pulsions de destruction și de distrugere sont au fond de l'espèce humaine, se află în adâncul speciei umane, dans son archaïsme le plus premier. în arhaismul său cel mai original. Et comme l'a exprimé Aristote, Și așa cum a exprimat-o Aristotel, on est sujet que à travers le langage aussi, noi suntem subiecți numai prin intermediul limbajului, ce qui explique que la psychanalyse ceea ce explică psihanaliza, a comme particularité thérapeutique are ca particularitate terapeutică d'être une talk thérapie, de a fi un talk terapie, une thérapie par la parole. o terapie prin Et intermediul que les cuvântului. souffrances humaines peuvent se dire Iar suferințele oamenilor pot fi exprimate à travers la capacité à émerger à la parole. prin intermediul exprimării, exteriorizării. Je vais revenir à Athènes et Jérusalem. Voi reveni la Atena și la Ierusalim. La sortie du tohu-bohu, Ieșirea din Tohu Vabohu, il va falloir que je m'enseigne auprès de Armand, și va trebui să ne explice acest Tohu Vabohu. car le tohu-bohu ne me semble pas être le néant. Pentru că nu mi se pare că Tohu Vabohu ar fi neantul. La sortie du tohu-bohu, c'est un acte de nomination. Ieșirea din Tohu Vabohu este de fapt un act de nominare, de numire, da. Le Dieu de la Bible Dumnezeul Bibliei crée le monde en le nommant. creează lumea numind-o. Et pour moi, dans mon interprétation, Și pentru mine, în interpretarea mea, si l'homme est fait à sa ressemblance, dacă omul e făcut după chipul comme ça a și été asemănarea débattu lui, hier et așa cum avant-hier, s-au fost dezbaterile de ieri, ce n'est pas par figuration nu e, anatomique, nu e prin figurarea anatomică, mais par sa puissance de nommer. ci prin puterea de a numi. Parce que le langage est un opérateur Pentru că limbajul este un operator, qui métamorphose le réel, care metamorfisează realul, qui détermine les compréhensions du monde, care determină înțelegerea lumii, en ce que celles-ci sont découpées, ces compréhensions du monde, în modul în care ele sunt decupate în par lume, les possibilités du langage. de posibilitățile limbajului. Plus encore, Mai mult, comme il est dit dans le Sefer Michelet, așa cum e zis, se spune în cartea Sefer le livre des Michelet, Proverbes, cartea Proverbelor, 18-21.
capitolele 18-21. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Moartea și viața sunt la putere în limbaj. Nous retrouvons cette réflexion Noi găsim această reflexie également chez un grand intellectuel chrétien, la un mare gânditor creștin, parmi d'autres évidemment, bineînțeles unul printre alții, d'Espagne, din Spania, le jésuite Balthazar Gracian, iezuitul Baltazar Gracian, qui a inventé, qui a associé, pardon, care a asociat l'invention, le génie du mot d'esprit, invenția geniului spiritului, l'ingenio, genio, à l'imitation du Saint-Esprit, disait-il. la imitarea Duhului Sfânt. Voilà d'où je parle. Iată despre ce vorbesc. Qu'est-ce qu'un cadre civilisationnel? Ce este un cadru civilizațional? Comme je l'ai dit dans la petite présentation du début de ces journées, Așa cum am zis la prezentarea de la începutul acestor zile, on a tendance en général à penser la civilisation de avem deux façons. tendința să gândim civilizația în două feluri. D'une part en l'opposant Pe de o parte, D'origine. opunând-o de la început à la barbarie, barbariei, dans une relation à la fois într-o relație în egală d'opposition măsură de et opoziție d'exclusion, și de excludere, opposition et exclusion, et avec une généalogie sémantique cu o genealogie semantică qui a fait que, care face ca au moment des grandes découvertes, în momentul marilor descoperiri, la civilisation était occidentale et s'opposait à tous les autres, civilizația occidentală se opunea tuturor celorlalte, toutes les autres civilisations du monde, que ce celorlalte soit ale celles du Nouveau Monde, de l'Asie ou de l'Afrique. ale Africii, ale Asiei, Americii. Au XIXe siècle, În secolul al XIX-lea ça s'opposait se opunea dans un glissement sémantique printr-o alunecare semantică au fou, à l'enfant et à la femme. nebunului femeii și copilului. Vous voyez le rapport? Iată raportul. Il faut réfléchir, des fois ils disent pas que des bêtises. Da, Non, ça c'est pour faire l'idiot. Oui. Ça vous pouvez dire que c'est pour faire l'idiot. da, asta era o paranteză doar așa de descrețit frunțile. Et avec Freud, Și odată cu Freud, la civilisation, civilizația c'est l'élévation dans la vie de l'esprit, apare ca o elevație a spiritului, mais elle trempe toujours dar ea se înmoaie ses pieds dans une barbarie într-o barbarie. Și înmoaie barbarie picioarele într-o barbarie. pulsionnelle, archaïque. Una pulsională și arhaică. Donc, c'est un travail de chacun Este o de muncă a sortir de sa fiecăruia propre barbarie de a ieși din propria barbarie pour accéder à la dimension d'être un sujet humain. pentru a accede la statutul de subiect uman. En général, aujourd'hui aussi, quand on parle, ça c'est un premier axe. Da. L'autre, Astăzi când vorbim, asta e fiind pe prima axă, când îl gândim pe celălalt, est de, je dirais, de facture géopolitique. într-un mod geopolitic, Elle conçoit les civilisations el gândește civilizația comme des grands ensembles ca fiind mari ansambluri de masse humaine de mase umane, organisées organizate par des dimensions culturelles et de technologiques dimensiuni culturale et techniques și tehnice, et politiques. bineînțeles și politice. En général, d'ailleurs, on a tendance, même de façon encore plus triviale, De altfel, avem tendința, în mod mult mai trivial, de les concevoir să-i concepem à l'identique d'empire. cu identitatea imperiului. Ainsi, par exemple, le grand historien français Fernand Braudel Marele istoric francez Fernand Braudel imaginait qu'il își y avait imagina că există une civilisation o civilizație islamică, africaine, africană, générique, africaine, generică africană. une civilisation de Chine, Una chineză din China, d'Inde, din India,
du Japon, din Japonia européenne. sau europeană. Point. Punct. Donc ni distinction à l'intérieur d'elle, Nu există nicio distinție în interiorul ei et perception immédiate, sau percepție imediată, comme vous le voyez, comme des grands ensembles așa ca mari ansamble geografice et humains. sau umane. De la même façon, La fel, Huntington, Huntington, qui a écrit un ouvrage contestable care a scris o carte contestabilă sur le choc des civilisations, referitoare la șocul civilizațiilor, pensait également les civilisations gândea civilizațiile sur un modèle identique, pas avec le même découpage exactement que celui de Brodel. dar nu pe același decupaj ca cel al lui Brodel. Si on s'appuie sur Aristote, Dacă ne sprijinim pe Aristotel et si on l'enrichit de l'apport freudien, și dacă îl îmbogățim cu aportul freudian, plus mai mult, les enseignements de tous ceux qui, entre Aristote et Freud, plus toate învățăturile du din jurul côté lor, de la philosophie din partea politique filozofiei politice ou de l'éthique, sau etice, ont interrogé la condition humaine, care au pus întrebări condiției umane, on pourrait dire plutôt qu'une am civilisation, putea spune că o civilizație c'est un montage este un montaj de connaissances, de d'épistémie, cunoaștere, episteme, d'éthique etice et de politique, și politice, qui capte, care captează qui organise, și organizează, qui charpente care structurează le magma pulsionnel acea magmă pulsională de tout petit homme, a oricărui omuleț, avec des procédures cu proceduri que Freud a appelées pe care Freud le-a numit sublimation, sublimări, refoulement, refulări déplacement. și deplasări. La religion, Religia, dès l'origine, încă de la început, au moment de l'émergence de cette période axiale, în momentul de ieșirii ei axiale, tel que l'a nommait le philosophe Karl Jaspers, așa cum o numea Karl Jaspers, est la résidence originelle este reședința originară dans sa diversité et dans ses diversités, în diversitatea sau diversitățile ei, de ces montages de sublimation, refoulement et déplacement. de montajele ei de refulări și deplasări. Ça forme des cadres Formează cadre civilisationnels, civilizaționale, en effet différents, qui sont des tentatives humaines. care în fond sunt tentative tentative umane, Qu'elles soient chinoises, qu'elles fie că soient sunt bibliques, chinezești sau biblice, qu'elles soient, comment on dit, amérindiennes, sau amerindiene, etc., etc. Et que ces cadres, ces genèses civilisationnelles iar aceste cadre, aceste geneze Se sont civilizaționale s-au desfăcut en arborescence, într-o arborescență, et à partir de ce noyau premier, iar de la acest nucleu primar, se répliquent, se répètent dans des champs voisins. iar se multiplică prin replicare în câmpurile învecinate. J'ai peut-être cité, j'ai oublié si je l'ai fait, Poate am citat que deja par exemple, că, de exemplu, la cosmogonie chinoise cosmogonia chinezească a permis a permis à la civilisation chinoise, civilizației chinezești, la cosmogonie chinoise, elle pense le monde séparé entre deux grandes énergies, le yin et le yang. Această civilizație gândește în parte, nu, în cele două energii, yin și yang. Eh bien, ça lui a permis de Ceea ce découvrir, să de voir ce que descopere d'autres peuples auraient aussi pu voir, mais n'avaient pas les outils pour le voir. Deci i-a permis să vadă ceea ce alții n-au putut să vadă, n-avea instrumentele să Les vadă, outils cognitifs, instrumentele cognitive, qui sont les outils de l'épistémie, de l'éthique et de la politique. instrumentele care sunt ale epistemiei,
politicii și Ça leur a permis de voir les forces etice. magnétiques terrestres Să observe forțele magnetice terestre et d'inventer la boussole, și să inventeze busolă. d'inventer la poudre, Să vadă praful de ou la pușcă médecine chinoise de l'acupuncture. sau medicina chinezească a acupuncturii. Il faudrait penser toutes les inventions techniques, Trebuie gândite toate invențiile tehnice, toujours comme un écho, întotdeauna ca un ecou, une virtualité o virtualitate de cadre civilisationnel. al cadrului civilizațional. En tant que pattern Așa ca fiind paternă, cognitif, cognitivă séminaux, și însămânțară, Seminală. seminală. să zic. séminal. C'est ça, c'est ce que je veux dire. Par exemple, De exemplu, je reviendrai peut-être là-dessus, voi reveni poate asupra acestui aspect, poate. probablement la psychanalyse Probabil psihanaliza devait être découverte trebuia să fie descoperită par un juif de către un evreu non-croyant. necredincios. Non-croyant parce que sinon il avait d'autres préoccupations de Dacă texte, nu, ar fi avut alte preocupări asupra textului, mais juif dar evreu, parce que familier pentru că este familiarizat d'une révélation cu o revelație qui se donne. care se oferă, Nous avons entendu beaucoup de choses hier soir, așa cum hier, am auzit de ieri, Géraldine Roux, de la très Geraldine Roux, enrichissante là-dessus dans foarte îmbogățitoare în acest sens, l'échange în schimbul entre les questions que se posait Maître Eckhart et puis între Maïmonide. maestru Eckhart și Maimonide. L'inconscient est un objet à statut négatif. Subconștientul sau inconștientul are un statut negativ, C'est-à-dire qu'on ne le voit pas, nu-l vedem, on ne le connaît pas, nu-l cunoaștem, mais on l'entend dar îl auzim, par îl ses înțelegem effets, prin efectele sale, les effets qui sont les symptômes. care sunt simptomele. Et à la différence du temps qui était positiviste, Spre deosebire de le temps, l'époque de de, timpul care era pozitivist, et qui ne croyait que ce qu'il voyait, care nu credea decât ceea et ce qui ne vedea, donnait réalité et consistance savante qu'à ce qui était sous l'observation, și care nu considera ca fiind realitate decât ceea ce cădea sub simțul. Freud pouvait Freud reușea avoir l'audace să aibă îndrăzneala de poser scientifiquement să pună științific, quelque chose qui n'était pas attrapable autrement să spună ceva care nu putea fi que par l'écho de ses effets. apucat decât pornind de la, sau surprins decât pornind de la efectele sale. Donc maintenant, après ce long préambule, După acest preambul, je voudrais vous donner juste, aș vrea să vă ofer doar, peut-être nous aurons l'occasion plus tard, poate vom avea ocazia de plus de mai développement, târziu, mai multe dezvoltări, mais quelques paramètres, paradigmes, câteva paradigme qui de mon point de vue, care din punctul meu de vedere, je ne parle que en mon nom, eu nu vorbesc decât în nume propriu, constituent ou sont repérables de ce que serait une civilisation juive. ce poate fi, ce poate defini o civilizație iudaică. Selon les définitions que j'ai données, Potrivit definițiilor pe care le-am dat, parce que sinon, dacă nu, dans le monde, sur la planète aujourd'hui, în lume, pe planeta de au astăzi, maximum, il y a 15 millions de juifs. în lume ar exista vreo 15 milioane de iudei juifi. 15 millions de juifs. Vous voyez, c'est un tout petit groupe humain. Deci este un foarte mic grup uman. Et deuxièmement, je fais une remarque entre parenthèses. Deci fac o remarcă în paranteză. Le monde est fasciné. Lumea e Il fascinată. faudrait interroger cette fascination Ar trebui interogată această fascinație sur asupra le petit espace acestui mic spațiu qui nous tient tous à cœur ici, pe care noi toți îl avem la suflet, la inima, de la terre a țării d'Israël, Israelului, la terre historique, la terre mythique, la terre țara istorică, geografică, mitică, d'Israël, alors que la population când de fapt populația d'Israël Israelului aujourd'hui, de astăzi,
toute culture rassemblée, cu orice cultură adunată acolo, juive, musulmane, chrétienne, iudaică, creștină, musulmană, a moins d'habitants are mai puțini locuitori que la région parisienne. decât regiunea pariziană. Et que si tous les juifs étaient Dacă toți iudeii ar fi revenus en Israël, ar fi revenit în Israel, 15 millions, 15 milioane, ça serait moins ar fi mai puțin que la population du Caire decât populația Cairo ou la population de Sao Paulo. sau populația din Sao Paulo. Donc, si on est dans la pensée positiviste, Dacă ne situăm în gândirea pozitivistă, on est ahuri am fi qu'il y ait 3 lignes dans les journaux chaque jour sur cet endroit. că ar exista în fiecare zi câte cel puțin 3 rânduri în fiecare ziar. Il doit bien se passer autre chose. Deci trebuie să se întâmple și altceva. Voilà. Dans la civilisation juive, la În première civilizația chose, iudaică, primul lucru, je rappelle que je parle reamintesc că vorbesc, depuis la philosophie politique. pornind de la filozofia politică. C'est une façon Este un mod légitime, legitim, mais pas envahissante, dar nu și invadator, qui ne prétend à aucune domination, care nu pretinde nicio à aucune dominare, préséance. fără nicio preștiință. C'est une façon d'aborder la question. Este un mod de a aborda această problemă. D'un point de vue de la philosophie politique, la première chose qui est notable, Deci, din punct de vedere al filozofiei politice, primul lucru notabil, important, c'est que le peuple hébreu puis juif pentru că poporul evreu și mai apoi cel iudaic le peuple hébreu puis juif construiește une épistémologie o epistemologie très particulière. foarte deosebită. Et il construit de l'inconnaissable, El construiește necunoscutul, de l'insaisissable, al insezizabilului, de l'innommable absolu, al nenumitului, une hétéronomie radicale, o heteronomie radicală, c'est-à-dire adică oui. C'est-à-dire que le cheminement à travers les générations tel que les livres de la Torah nous l'apprend, à la fois le Pentateuque mais aussi les livres historiques, că drumul de la Pentateuc până la cărțile istorice de-a lungul tuturor acestor cărți, selon un cheminement de la connaissance humaine un drum al cunoașterii umane qui passe de l'énothéisme care trece de la enoteism vers le monothéisme către absolu, monoteismul absolut, avec en chemin une monolatrie, trecând printr-o Comme des monolatrie ca fiind etape successives de la succesive connaissance, ale cunoașterii, de l'avancée ale înaintării către la construction d'un inconnaissable et d'une hétéronomie către radicale. o construcție a necunoscutului și heteronomiei radicale. Et bien voilà, ça c'est une épistémologie Aceasta este o epistemologie une care épistémologie qui a des consonances are éthiques consonanțe etice prioritaires prioritare pour l'éthique, pentru etică, puisqu'elle pentru că ea délègue deleagă et assigne și consemnează la résidence rezidența, de la președința puissance, puterii, du sens, a sensului ultim, de la puissance du sens ultime puterea sensului ultim, dans une hétéronomie, într-o heteronomie et que l'homme lui-même, și că Chacun omul d'entre însuși, nous, fiecare dintre noi, en tant que créature, ca și creaturi, devant, et ça s'appelle vor trebui, l'humilité, aceasta se numește umilință, eh bien, nous n'avons pas à avoir accès à la toute-puissance. și deci nu vom putea avea acces la Et nous ne tot pouvons pas prétendre și nu vom putea pretinde détenir că le vom sens deține ultime des sensul choses. ultim al lucrurilor. De ce point de vue, Din acest punct de vedere, nous sommes vraiment dans la philosophie politique ne déjà, aflăm deja în filozofia politică. parce que nous ne pouvons pas être dans la tyrannie Pentru că nu ne putem situa et encore afla moins dans în le tiranie totalitarisme. sau și cu atât mai puțin în totalitarism. Deuxièmement, În al doilea rând, le même texte același text
Pentateuque, al Pentateucului, la Bible, quoi, al écrit Bibliei, avec les autres livres, și împreună cu celelalte, nous raconte ne l'histoire povestesc de la istoria révélation, revelației, la réception a recepției de cette révélation acestei par une revelații humanité de către o umanitate qui n'est qu'une humanité, care nu este altceva decât o umanitate avec des passions, cu pasiuni, des faiblesses, slăbiciuni, des égarements. rătăciri. Et toute la description que l'on a Și toate travers descrierile pe care le avem les générations, de-a lungul generațiilor, depuis Adam de la Adam jusqu'au second temple, până la cel de-al doilea templu, c'est des errements de sunt, gens. sunt rătăciri ale On oamenilor. reconnaît bien l'humaine condition, comme dirait Montaigne. Recunoaștem aici rătăcirile umane, așa cum zice Ou comme Montaigne, disait le grand philosophe chrétien sau așa cum zicea marele Paul gânditor Ricoeur, creștin Paul Ricoeur, l'homme omul a une disposition au bien are o disponibilitate către bine et une proportion au mal. și o impulsiune către rău. Et c'est avec ça, Și cu asta, et c'est dans cette condition de în humanité această condiție de umilință, que Dieu Dumnezeu vient s'adresser vine să se à adreseze l'humanité umanității pour élever l'homme, pentru a-l înălța pe om finir les mondes. și pentru Etc. a-l desăvârși Et lumea. comme Armand nous l'a déjà évoqué, Și cum Armand deja ne le-a spus, dans le processus de l'ENSOF, Une, l'ENSOF, je veux dire le Tzimtzum de l'ENSOF, procesul lui Enzof, se retirer même du monde pour que le monde existe lui-même et avoir besoin des hommes a te retrage din lume pour achever son œuvre. pentru ca să-i desăvârșească lucrarea. Je sais que Christina, sœur Christina, Știu că sora Cristina adore un grand auteur qu'on partage, un anumit autor, Abraham Eshel, Abraham Eshel, avec un ouvrage cu o au lucrare titre cu magnifique, titlu extraordinar, Dieu en quête de l'homme. Dumnezeu în căutarea omului. Donc, Deci, il y a en même temps dans le există în texte același biblique timp în textul biblic une anthropologie o réaliste, antropologie realistă, politique, politică, qui dit les hommes tels qu'ils sont care îi numește pe oameni așa cum et qu'il sunt faut organiser, și că care trebuie organizat, élever ridicat en connaissant cette condition-là. la cunoașterea, la această cunoaștere. Ce qui va enclencher Ceea ce va pour la philosophie politique declanșa pentru filozofia politică 4 ou 5 questions, 4 sau 5 întrebări, préoccupations, preocupări, mais à partir de l'enseignement biblique. dar pornind de la învățătura biblică. Et cette presque contradiction Și pornind de la această aproape contradicție, que l'homme est faible că omul este slab et qu'il est convoqué. și este provocat. Convoqué par un Dieu chemat de un Dumnezeu dont la puissance a cărui putere est même pas imaginable. este inimaginabilă. Ces questions vont être Aceste întrebări sunt celles de la responsabilité. cea a responsabilității, Armand nous en a déjà beaucoup parlé. despre care ne-a vorbit Armand deja destul de mult. Elle est dès le départ, dès Ea le premier instant. Este încă de la început, De de prima Bereshit. clipă, de la Băreșit, Elle est dès Adam et Ève. încă de la Adam și Eva. Où es-tu? Unde ești tu? Demande Dieu à Adam. Îl întreabă Dumnezeu pe Adam. Il vient de manger de l'arbre de la connaissance. Tocmai mâncase Et din Et il se défile, il se și el se ascunde. se défile, hein, c'est ça? Oui. Il se défile. Il accède à la connaissance. Și atunci Et au lieu que ça soit quelque chose qui le convoque, în loc au să contraire, fie ceva care îl cheamă, el merge să se ascundă. où es-tu? C'est une question. Unde ești? Et Este je o l'ai întrebare. entendu encore il n'y a pas longtemps dans la bouche du Și pape. tocmai am auzit-o Actuel. zilele următoare pe buzele papei actual. C'est la question première, initiale, Este- réitérée, Este întrebarea primordială de génération en reiterată génération, din generație în generație à tous les hommes la toți oamenii et à chaque homme. și la fiecare om. Où es-tu? Unde ești? Où te tiens-tu comme homme?
Unde te afli tu ca om? Unde te situezi tu ca om? La deuxième, Cea de-a doua, qu'as-tu fait de ton frère? ce ai făcut cu fratele tău? Vous voyez, Vedeți? c'est d'emblée, tout de suite, une Este question de la încă de la responsabilité, început o problemă de responsabilitate, mais évidemment là, dar aici, comme vous, ca și voi, je m'assois dans la salle mă așez în sală et puis je laisse la place à Armand. și las locurile Armand. Ensuite, Mai deuxième apoi, question, a doua et je întrebare. l'écoute et je m'enseigne de lui. Și Ça, c'est une ascult și, convocation aussi. este o convocare și aceasta, Que les Juifs savent aussi beaucoup. că Je evrei voudrais și dire entre iudei parenthèses. știu multe, Trouve-toi un maître. caută-ți un Et chacun maestru peut être, și fiecare poate fi et chacun peut être maître pour un autre. fiecare poate fi un maestru pentru celălalt. Chacun peut être enseignant pour autrui. De l'endroit où Fiecare se poate trouve. să fie un învățător pentru celălalt Et în nous n'avons locul pas în non care plus se la află. toute-puissance. În, repetem. Et on n'a pas non plus et on n'a pas là aussi la toute-puissance Noi nu avem atotputernicia de prétendre de a pretinde avoir l'omniscience. că avem toată cunoașterea. Non, ni toute-puissance ni omniscience. Nici toată cunoașterea, nici Ni omniscience ni toute-puissance. deci nici atotputernicia și nici atotcunoașterea. Deuxième question, A doua problemă la question du bien et du mal. este problema binelui și a răului. Dans la tradition grecque, În tradiția greacă, le mal, răul c'est toujours un égarement du bien, este une insuffisance de întotdeauna connaissance du o bien. rătăcire de la bine. On ne peut pas dire ça dans la tradition monothéiste Une- juive, hébreu et juive. Nu putem spune același lucru în tradiția iudaică și ebraică. Le bien et le mal coexistent. Binele și răul coexistă. Ce qui peut arriver de mieux à l'humanité, Ce poate să-i se întâmple cel de mai bine umanității, c'est que le bien asservisse le mal à sa cause. că binele aservește răul cauzei sale. L'énergie du mal, Energia răului, captée par le bien, captată de către bine, comme en ca și psychanalyse, în psihanaliză, on apprend învățăm que la haine est première că ura este întâi et qu'elle se métabolise en amour. și ea se metabolizează în iubire. D'ailleurs, quand l'amour disparaît des fois, Și atunci când iubirea on dispare, retombe dans la haine. atunci recădem în ură. Et donc, les forces initiales, originelles de la haine Și că forța inițială a urii doivent être métabolisées trebuie să fie metabolizată en amour. în iubire. Voilà, c'est ça ce que l'on peut. Aceasta putem Donc cette question du bien et du mal, această problemă a qui binelui dans și la malului, tradition care biblique, în en tradiția effet, biblică est distinct este distinctă de la tradition grecque. de tradiția greacă. Et là aussi, nous voyons comment Și aici vedem l'enseignement biblique, învățătura biblică pour la philosophie politique, pentru filozofia politică se distingue là se distinge de Aristote ou De de la Aristote. tradition athénienne. sau de tradiția ateniană. Spinoza ou Hobbes, Spinoza sau Hobbes, que j'ai cité tout à pe l'heure, care am citit adineauri, ne l'avaient pas réfléchi, nu au gândit-o, nu au mais ils ne reflectat-o, l'avaient pas manqué. dar nici nu au ratat-o. Quand Spinoza parle des passions mauvaises, Când, des passions tristes, când Spinoza vorbește de pasiuni triste sau rele, les passions mauvaises, les passions tristes, deci aceste pasiuni, il ne dit pas que c'est une faute de la connaissance. el nu spune că sunt niște greșeli ale cunoașterii, Il dit qu'elles appartiennent à l'espèce humaine. ci spun că aparțin speciei Et umane. quand Hobbes Și când Hobbes interroge interrogează l'état absolu du starea Léviathan, absolută a ou Leviatanului, la destruction absolue anomique sau distrugerea absolută anomică du Behémoth, a lui Behemoth, deux figures două figuri mythiques mitice de la tradition juive babylonienne tradiției mitice babiloniene, transmis à l'Occident transmise Occidentului par Saint Augustin. de către Sfântul Augustin. Eh bien, quand il interroge la condition de Léviathan, la condition de Behémoth, Când el interrogează condiția Leviatanului sau lui Behemoth, il s'appuie se sprijină sur le fait que pe faptul că l'homme omul
une partie des hommes sau o parte din oameni se voue au mal. se dedică răului. Autre question du politique. O altă problemă a politicului. Et là, on ne fait jamais assez attention à ça. Și la aceasta nu acordăm suficientă atenție. Armand y a fait allusion, l'a évoqué plus qu'une allusion, il l'a évoqué. Armand a evocat-o mai le premier jour. în prima zi. C'est qu'il y a autant de pensées politiques dans la Bible. Există tot atâtea gândiri politice în Biblie. Interrogation des conditions du politique, du vivre ensemble. Referitoare la viața în comun. Que dans la tradition grecque. Ca și în tradiția greacă. Chez Platon ou chez Aristote. La Platon sau la Aristotel. Vous savez, le découpage chez Platon ou Aristote entre l'aristocratie, la tyrannie, la démocratie, Decupajele făcute de către Aristotel între politică, aristocrație, avec les perfections et les imperfections de chacune. Perfecțiunile și imperfecțiunile fiecăruia. Notamment que la démocratie, mai ales că democrația c'est la liberté, înseamnă libertate. Mais que le risque de la démocratie, dar că riscul democrației, tous les jours, și asta o vedem în fiecare zi, noi care trăim, c'est la licence. Este permisiunea, permisivitatea, pardon. La liberté pour la tradition de la philosophie politique. Pentru filozofia politică, c'est la liberté de chercher le bien. Este libertatea de a căuta de débattre. Libertatea de a dezbate pentru bine. Pas la licence. Nu permisivitatea de faire n'importe quoi. De a face orice. C'est une chose que nous avons perdue. E un lucru pe care l-am pierdut, care fer. Mais c'est un héritage que nous devons aux Grecs. Dar este o moștenire pe care o datorăm grecilor. Dans la tradition biblique. În tradiția biblică. Telle que les Hébreux et les Juifs. Așa cum evreii și iudeii au établi, au stabilit-o depuis les fondements que j'ai énoncés tout à l'heure, pe care am enunțat-o adineauri, c'est qu'il y a intérêt à une division des pouvoirs. Că există un interes, o preocupare pentru împărțirea puterii. Armand a parlé du roi, des prêtres, Armand a vorbit de regi, preoți et des prophètes. Și de profeți. Nous en avons discuté, j'ajoute aussi les juges. Și am discutat și trebuie adăugat și judecătorii. Les juges, les prêtres et les prophètes. Deci regele, judecătorii, preoții și profeții. Des instances qui font. Iată instituțiile care fac. Que, alors, avec la nuance très importante qu'a apportée Armand. Cu nuanța pe care il n'y a pas d'institution prophétique. Pe care a adăugat-o Armand, că nu există o instituție profetică. Alors que les trois premières sont des institutions. În timp ce primele trei sunt instituții politice. Eh bien, ça empêche le totalitarisme. Toate acestea împiedică totalitarismul. Alors, juste pour l'anecdote, doar așa ca o glumă, il ne faut pas quand même la négliger. Și nu trebuie neglijat. Il est dit dans la Bible. Se spune în Biblie que le roi, c'est pas une obligation. Nu e o absolut necesară. S'ils veulent un roi, ils ont besoin d'un roi pour faire comme les autres peuples. Bon, ils prennent un roi. N-au decât să-și iau un rege. Mais c'est pas le plus important, le roi. Dar nu e cel mai important. Regele le plus important, c'est les prêtres, les juges et les prophètes. Cei mai importanți sunt judecătorii, preoții și profeții. Cette division-là, această diviziune, qui porte dans sa division, care poartă în viziunea ei, l'effort vers l'élévation, efortul către înălțare, et les résistances intrinsèques și rezistențele intrinsece à la tyrannie, à toute tentation tyrannique, la orice tentație tiranică, eh bien nous en retrouvons la matrice. Îi găsim matricea. Armand o să mă certe. Nous en retrouvons dans la matrice. În matricea dans le Talmud. Talmudului. Car Căci qu'est-ce que le texte juif? Ce este textul Pourquoi iudaic? on dit que le peuple juif c'est le peuple du livre? De ce spunem că poporul iudaic este poporul Pas parce que seulement c'est le peuple dont le livre raconte l'histoire. Nu pentru că Biblia vorbește despre acest popor, mais parce que c'est le peuple qui est centré ci pentru că este poporul centrat pe carte
C'est un peuple texto-centré. Este un popor textocentrat. Il scrute El scrutează de génération en din génération generație în generație le livre cartea et il accumule și acumulează à travers les générations de-a lungul generațiilor toutes les interprétations toate interpretările inachevées nedesăvârșite dont Armand peut vous parler despre pendant care Armand poate să vă des vorbească journées, des journées, des zile journées. întregi. Et je vous souhaite Și vă doresc la chance șansa de pouvoir avoir să puteți avea à vous river à son enseignement pendant. să ajungeți la... Mais pour la philosophie politique, Iar pentru filozofia politică, ce qui est important, ce este important, c'est que le Talmud est une compilation de controverses. Talmudul este o compilație de controverse, Ce n'est pas un dogme. nu este o dogmă, C'est des compilations d'interprétations. ci sunt compilații de interpretări, Toutes ont Toate. font sens, toate dau même fac quand elles sens, s'opposent. chiar și atunci când Et elles se prennent opun. sens à un moment ou à un autre. Și ele dau sens într-un moment sau în altul. Là aussi, la structure même du texte, Chiar structura dans sa textului, matrice, în dans sa matricea dynamique, lui, în dinamica profundă. lui profundă, est antitotalitaire. este antitotalitară. Voilà deux façons Iată două pour la moduri philosophie politique pentru filozofia de politică s'intéresser beaucoup de a se interesa aux fondamentaux de la civilisation la juive. fundamentele civilizației iudaice. Autre problème, O altă problemă, la question du langage. problema limbajului. On a parlé de tout à l'heure d'Aristote, Am vorbit adineori despre qui Aristotel, disait que l'homme était un animal parlant. care spunea că J'ai dit omul este un également que animal peut-être vorbitor. si je m'autorisais, Eu îmi permiteam să spun, mais on a le droit de se faire taper, on a le droit de parler et on risque de se faire taper sur les doigts, il faut prendre les deci risques. chiar când vorbim, riscăm uneori să primim câte o De lovitură dire la que si palmă, l'homme était fait à la ressemblance de Dieu, c'est Que qu'il dacă était omul capable est de făcut nomination aussi. după chipul lui Dumnezeu, asta înseamnă că este capabil să vorbească, să numească. J'ai cité Am citat dans le Sefer Michelet, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. moartea și viața vin la puterea limbii. La question du langage est une question, une urgence éthique dans la tradition juive. Problema limbajului este o Mais urgență éthique etică, au sens politique dar aussi. etică în sensul politic. Éthique, quand le Maharal de Prague dit, Când Maharal de la Praga spune la langue est plus que le sang. limba este mai importantă decât sângele. Et quand dans le traité des pères, les Pirkei Avot, Și când tratatul despre al părinților, Pirkei Avot 1.1, la parole cuvântul est l'énergie vitale de l'homme este dans le monde. energia vitală a omului în lume. Voilà quelques-uns Iată, constituants premiers qui, pour le philosophe politique, trouvent dans câteva Le elemente texte care juif, constituie dans sa constitution, fundamentele dans politice, ses fondamentaux. în elementele Excusez-moi, je n'ai fundamentale. fait que superficiellement les Non, choses enfin, pour plutôt- donner quelques directions. N-am făcut decât să dau Peut-être que moi câteva aussi j'aurai la direcții. chance de venir en faire fondamental Poate și eu aș putea să spun mai mult dans l'ombre d'Armand. la umbra lui Arno. Ça nous amène à cette question fondamentale, Toate acestea ne à conduc ces la trois întrebarea questions fondamentales de la fundamentală. philosophie politique. Qu'est-ce qu'une vie bonne? Ce este o viață bună? Qu'est-ce qu'une société Ce este bonne? o societate Qu'est-ce qu'un bon bună? agir Și en ce este commun? o acțiune bună în comun? C'est-à-dire, Asta vrea să spună comment construire la cité de l'homme? cum trebuie construită cetatea omului. Pas dans l'opposition, Nu prin la opoziție. cité terrestre, la cité de Uh, Dieu, opoziția dintre cetatea De Saint Augustin. omului și cetatea lui Dumnezeu Qui, al lui justement, Augustin, care tocmai posait la question punea problema d'opposer l'empire de a opri païen imperiul păgân à la construction qu'apportait le christianisme la comme construcția pe élévation care o spirituelle. elabora creștinismul. Je recite Saint Augustin. Îl recitez Dans la pe cité de Dieu. Sfântul Augustin în cetatea lui Dumnezeu. Deux amours ont donc été bâtis. Două iubiri au fost au fost clădite, Deux cités. două cetăți. L'amour de soi jusqu'au mépris de Dieu, Iubirea de sine până la disprețuirea lui ça c'est Dumnezeu la cité de la terre.
Aceasta este aparține cetății pământul, de pe pământ. L'amour de Dieu jusqu'au mépris de soi. Și iubirea lui Dumnezeu până la disprețul de sine. La cité de Dieu. Aceasta este cetatea lui Dumnezeu. La nature opposée à la grâce. Natura opusă harului. Le paganisme au christianisme. Păgânismul opus creștinismului. De ce point de vue, din acest punct si de vous me vedere, permettez, dacă îmi permiteți, le judaïsme est plus modeste. Iudaismul este mai modest et plus radical și mai radical dans sa lucidité anthropologique. în luciditatea lui antropologică. Ce qu'il essaye de faire au moins Ceea ce încearcă să facă cel puțin avec l'enseignement de Dieu, cu învățarea lui Dumnezeu, c'est de construire la cité de l'homme. este aceea de a construi cetatea oamenilor, omului. J'en donnerai Aș oferi quelques indications câteva indicații sous forme de citation. sub formă de citări. Ce sont des citations métonymiques, Sunt citări metonimice, par exemple. de exemplu. Dans les Pirkei Avot que je În viens de Pirkei citer, Avot, pe care tocmai am citat-o, de Hillel, a lui Hillel, là où il n'y a pas d'homme, acolo unde nu există om, efforce-toi dans les trains. străduiește-te tu să fii unul. Jusqu'à Emmanuel Lévinas, Până la Emanuel Levinas, dont j'ai l'honneur humble d'être despre le care am directeur de onoarea l'institut qui porte son nom, eu să fiu directorul institutului care poartă numele, qui dans totalité infinie care în totalitatea infinită dit spune tout ce qui ne peut être amené tot ce nu poate fi condus à une relation interhumaine la o relație interumană représente non pas la forme supérieure, reprezintă nu forma superioară, mais à jamais primitive de la religion. ci întotdeauna forma primitivă a religiei. Et durant la Seconde Guerre mondiale, Și în timpul celui de-al doilea război mondial, je veux réciter ce que dans un journal, dans son journal, vă voi cita ceea ce el spunea în jurnalul său, un écrivain juif traqué, un evreu urmărit, pourchassé, urmărit, écrivait et prigonit, consignait. consemna. Il s'appelait Léon Vert. Se numea Leon Vert. Les preuves de l'existence de Dieu, Proba existenței lui Dumnezeu, soyons modestes, hai să fim modești, cherchons les preuves de l'existence de l'homme. hai să căutăm dovada existenței omului. Et nous savons, nous juifs, Și noi, iudeii, știm qu'à 80% că 80% des justes des nations, dintre de ceux qui se sont dintre conduits comme des națiuni hommes pour sauver les chassés et les pourchassés, care s-au comportat ca oameni pentru cei urmăriți, étaient chrétiens. erau creștini. Nous savons ça. Noi știm asta. La scène Scena principielle principială de cette construction, de cette convocation à au moins créer et construire la cité de l'homme, acestei convocări a construcției omului c'est évidemment este, le récit de la sortie d'Égypte, scena aceea a ieșirii din Egipt. la libération de l'esclavage, Eliberarea din sclavagism, pas seulement pour être libéré de l'esclavage, nu pentru a fi eliberați de mais pour recevoir les 10 paroles. ci pentru a primi cele 10 cuvinte, cele 10 porunci. L'humanité, Umanitatea, les Hébreux, dans tout le récit biblique, en sont la métonymie, evreii Et la métaphore. sunt metonimia și metafora, les faiblesses slăbiciunile ou les espoirs, sau speranțele, les déceptions, decepțiile les déchéances ou les și courages căderile que le récit impute pe care aux générations du povestirile aux générations du peuple hébreu et juif, le impută poporului evreu și iudaic, c'est celle de l'humanité tout entière. sunt cele ale umanității C'est pas une întregi. particularité des juifs, Nu este o particularitate a iudeilor, ni ses élévations, nici înălțările și ni ses égarements. nici rătăcirile. Le peuple hébreu est simplement la métonymie de l'humanité. Poporul iudeu este metonimia umanității. Donc la sortie d'Égypte, Ieșirea din Egipt, la libération de l'esclavage, eliberarea din sclavie,
c'est aussi Este- ce à quoi les hommes sont convoqués. Este ceea ce Apelé. orice om este convocat, este chemat. Mais pas pour vivre dans la licence. Nu pentru a trăi Car în il n'y arriverait pas. permisivitate, pentru că nu o să ajungă S'il n'avait pas niciodată, aussi dacă nu ar avea la matrice de la liberté, matricea libertății. les 10 paroles. Cele 10 cuvinte, cele 10 porunci. Il ne sort pas d'Égypte El nu iese din Egipt pour passer d'une condition d'être déchu pentru a trece de la condiția unui om decăzut au royaume du Messie, în împărăția Mesiei, mais pour passer de l'esclavage, l'exploitation et l'aliénation en Égypte ci pentru a trece de la sclavaj și de la alienare în Egipt vers une terre către o țară, către et un un pământ temps și către un timp où les hommes peuvent vivre dans leur dignité d'homme. unde oamenii pot trăi în demnitatea lor de oameni. La sortie d'Égypte, l'Exode, Ieșirea din Egipt, Exodul, ont pour perspective au ca perspectivă la réception de la Torah. primirea Torei. Les deux séquences sont liées, Cele două comme povestiri chacun sunt legate, le comprend. așa cum fiecare dintre noi înțelege. Et la réception de la Torah Iar primirea Torei est la condition accompagnatrice reprezintă condiția acompaniatoare de la possibilité a d'une vie posibilității unei vieți dans la dignité în humaine. demnitate umană. Comme le résume avec bon sens Așa cum o rezumă cu Et bun poézie. simț și poezie, notre maître commun à Christina et moi, maestrul nostru comun, Abraham Christine Michel, și meu, encore une fois, Abraham Michel, la loi est une réponse legea este un răspuns pour celui qui est pentru cel conscient care e conștient de ce que la vie est un problème. că viața reprezintă o problemă. Dieu en quête de l'homme. Dumnezeu în căutarea omului. Les langues démocratiques en Occident Limbile democratice din Occident et la rencontre entre Athènes et Jérusalem. și întâlnirea dintre Atena și Ierusalim. D'Athènes, nous avons reçu De la Atena am primit le projet politique d'organisation de la cité. de organizare politică al cetății. De Jérusalem, nous avons reçu De la Ierusalim am primit cette épopée de la sortie d'Égypte această epopee a ieșirii din Egipt, qui a nourri care a hrănit l'élan spirituel, elanul spiritual, par exemple, de exemplu, des founding fathers, al lui Founding Father les pères fondateurs en 1776 din 1776 des États-Unis d'Amérique. din Statele Unite ale Americii Elle a habillé également symboliquement și a îmbrăcat în mod simbolic la Révolution française Revoluția de franceză 1789. din 1789, insist, 1789. deci 1789, La Déclaration des droits de l'homme et du citoyen Declarația drepturilor omului și a de la cetățeanului, Révolution française inscrivit pe care Revoluția franceză a le scris motif graphique ca un motiv grafic des représentations d'État de la loi mosaïque. reprezentării sub forma tablelor legii iudaice. Nous en avons à Paris une très belle illustration La Paris avem o foarte frumoasă au ilustrare musée Carnavalet, la Muzeul Carnavalet, qui est due à un peintre et illustrateur care aparține unui pictor ilustrator, qui s'appelait Jean-Jacques François Le Barbier. se numea Jean-Jacques Le Barbier. Jean-Jacques François Le Barbier. François Le Barbier. Pour autant, Deci, în egală măsură, l'Égypte, Egiptul, en allégorie ca alegorie de la toute-puissance, a car atotputernicii, l'Égypte est l'allégorie de la toute-puissance, căci Egiptul este alegoria atotputernicii. n'a pas encore été totalement défait dans la fantasmagorie humaine. Care încă nu s-a destrămat în fantasmagoria umană. Et pour finir, je citerai Și ca să Rachid, închei, l-aș cita pe Rashi, le maître d'Armand. maestrul lui Armand. Chacun son tour un maître. Fiecare și are propriul maestru, Mais comme invitation dar ca o invitație à un travail commun. la o muncă comună. La sortie d'Égypte ne sera achevée. Ieșirea din Egipt La nu se va sortie încheia, d'Égypte ne sera achevée, dit Rachid, spune Rashi, que lorsque toute l'Égypte că numai atunci când întreg Egiptul sera sortie d'Égypte. va ieși din Egipt. Merci.
întrebări sau facem o pauză? O pauză cred că nu ar fi bine, pentru că... Atunci nu facem